Sunt cu un fost coleg de-al meu de liceu, te salut, Ovi, Salut. și mă bucur să-l revăd. Este eu, și tare. proprietarul de la Conacul din spatele nostru și îl salut și mă bucur să-l văd. Tot timpul mă bucur când îl văd pe Neluțu și mă bucur pentru el că a ajuns unde a ajuns. Tot am o idee că noi nu ne implicăm destul de mult, generația noastră, dar prin el dovedește că se poate, o implicare mai mare. Eu am fost acolo aproape de ei, m-am retras, m-am săturat de politică, dar măcar avem reprezentanți care se mai luptă cu toată lumea. Facem ce putem și pentru oraș și Da, aia se vede și cu oarecare bucurăm. succes, aș zice. Da, se vede, suntem lângă cetate, e mare lucru. Din punctul meu de vedere, una dintre cele mai mari și mai importante cetăți ale României, între primele 10, zic eu. Și clar, fără fondurile care și cu sprijinul vostru, nu cred că s-a întâmplat nimic. Anul trecut am avut întâlnirea de 30 de ani pe care am ținut-o chiar aici, la Conacul Sava Brancu.